Salut fraților și bine v-am găsit la un nou vlog. Acum de început așa de vlog o să dăm un deal, apropo suntem cu Roberto. Bun. Așa că nu mai fost semne de alea câte vede lumea. Apropo, nimic. Mi-am pus GoPro pe cap, fraților, și așa o să filmez de acum, doar cu el pe cap. Ca să intre. Stați că trebuie să intre și în curul lui Robi. Uite așa? Da, e obișnuit. Uitați. Da. Au! Stai ca de râd. Am dat putea cu viteză. Mamă! Mamă! Mamă, pe unde m-a băgat? Te-ai făcut păclat. Mamă! Are spini! Hai să poți să te duci așa fără frână. Care sprini? Care spini? A, tu vrei să vii de sus până jos fără frână? Păi eu n-ajung jos. Ce nu înțelegi? Că eu n-ajung să pun eu frână. Așa că va trebui să mă lași pe mine primul fără frână. Că eu intru în tine, calma. Dar unde a făcut la dreapta? Aici? Da. Ce prost, păi. Dar n-avea frâne. Nu. A, păi cu frâne poți, e lejer. Nu, frate, acum nu știu dacă... Uite, da. Uite, clar. Aici abia la ruta aici din apăsa pixă. Bun. Fraților, acum nu știu dacă v-am zis, dăm un deal care am prins 40. Avem aici speedometrul ăsta. Nu mai pot. Și Robi! Ce e special în vlogul ăsta? Ce e special în vlogul ăsta? Salut, frate! Zi, de ce e special în vlogul ăsta? Este primul vlog din vară. E al doilea din vară sau al treilea? Nu contează. Primul. Din vară. Can. Ce mai zic? Big palme în cap, doamne. Hai. Haide. Dă-te. Mamă, ce fătă face așa? Da, nu mă băgați să seama. Păi, alunec! Alunec! Au. Frâna. Nu mi-a căzut lanțul, mă mir! Fără frâne! Nu ajung jos! Eu nu ajung jos. Au! Am dat cu piciorul de pedal. Frate, nu știu că ți-am prins. Au! Stopă! Ce prostii. Ce prostii. Frate, eu reveni de la niște scări sau ceva. Bun, fraților. Acum dăm un pic mai driftul aici. Știu că nu-i ceva wow. Dar, da, el încearcă un wheelie, ceea ce nu poate. Am reușit și eu manual. Bă! Bă, stați că mai încerc o dată. Da, din partea. Ce? Hai că era să Robi prima căzătură pe azi, nu știu dacă l-am... Nu știu dacă l-am prins pe cameră. Dar... A căzut. Ai căzut? Dar cum dracu? A, deci a căzut. S-a rupt. Păi du-te! Mamă, ia vezi fum! Fraților, vă las scuzați pe o mașină sau ce drujbă, ce familie e. Hai pe platformă! La scări! Lasă, o să mergem, dar pe unde? Hai, că ieșim pe la biserică. Dă drept în față! Fraților, acum vom vorbi mai mult până ajungem pe platformă, că nu mai am chef să închid GoPro, că credeți-mă, e greu. Fără să mă obișnuiesc, că nu stau în continuu să aprind, să opresc aplicația de la GoPro. Așa că... Au.
Mi-a intrat ceva în ochi. Mă. Rana mouse. Bă, stai! Mamă. Stai că mi-a intrat ceva în ochi, de-aia ți-am zis, stai. Stai mă, vină pe aici. Spere, merge spre biserică. Uite să stau. Păi stai, și te-ai în stânga. Fii atent! Hai, mă, tare fiu, nu! Da, era scat. Știu, acum se vede. Aoleo, Robi! Da, tot pe... Mă doare în cur tot pe ele. Să-ți trăiască familia! Câtă Ciobănescu! Să moară! Și eu până unde mor? Bă, dar ce-s cu câinii ăștia așa, mă, Robi? Aici e cartierul tău! Nu știi. Vezi că e gaură acolo, ai grijă. Mereu sunt atent! Dau bine! Hai, că a vorbit. Mereu sunt atent. Venim de pe stradă, stăm bine în gardă. Nu ne frică de nimeni. Dăm bine cu pomul, sunt numărul. Păi să nu mai am și de mult să nu mă judecați. Dar sunt clasic rău. Eu nu mai știu, cred că ni se sar scările, o să aveți câteva traiuri. Bă, dar ce dracu zburuienii ăștia? Căm și ne fut. Mereu sunt atent. Mamă, ce semne îmi face casca asta. Fraților, putați cască. Glumă, dar purtați cască. Dați-l pe ăsta dracu, nu-l băgați în seamă. Bă, dar ce-o bă, ți-e foame? Da, e foame. Deci casă. Fraților, vreau să vă mulțumesc. Și... A, mai bine. Aha, n-am înțeles. Am înțeles ce a zis. Bun, nu știu dacă v-am băgat mâna acolo. Nu ne facem cruce, că așa sunt bikerii. Ce era să ca, nu doar tu. Era să intru în panou ăsta. Bă, tu chiar îți faci cruce? Tu îți faci cruce la biserică? Nici. Așa fac și eu. Bă, am făcut odată aici atâta mai urbexul. Nu filmam atunci, n-aveam cameră. N-aveam nici bicicleta asta. Și oricum eram cu trotineta de scheme. Să ziceți dacă vreau să postăm cu trotineta de scheme cu astea. Ia vină, bă, încoace. Bă, ia vină încoace. Bă, vină încoace, mă, tu n-auzi. Bă, tu n-auzi să vii încoace, mă. Bă-l bat pe ăsta, fraților. Bă, tu n-auzi să vii încoace. Treci! Bă. Robi, îți dau capac dacă nu vii. Așa, deci. Vrei să poți să... Bă, te bat! Vrei să postănești cu bicicletă? Bă! Bă, să-și bată joc cu mine. Hai, săriți scările, că mă cac în tine, nu-ți mai zic nimic. Fraților, mam! Fântânile! Nu erau fântânile. Am dat! Nu mi-a căzut lanțul, wow! Ai dat!
Nu ne-a mai trebuit traiuri. Ce urât sunt? Ce urât sunt, bă, cu casca așa, fără ăla. N-am dat. N-am viteză, nici tu n-ai dat. Bine să ne luăm mai multă viteză, fraților, v-am zis. Să ies câteva traiuri până ne iese bam în continuu. Da, să mor! Bum! Gata! Hai și altundeva. Fraților, aici azi la noi se face un teatru. Mai clasă, să facem și noi așa. Ce? Așa să fim noi. Cum așa? La scaunul. Păi eu nu stau pe scaun, eu stau pe bicicletă. Bă, o să vă pun și pe o secvență în ce se întâmplă. Hai să dăm traseul. Vină încoace. Dacă au crescut burienii, mă cac în ei. Mamă, du-te! Prietenele lui Andrei! Și-o căzut fără miunele. Bine, o să te făcă tot. Rofos! Rățușca! Hai, băi! Că vine lume! Ce prost! Nu-i bine! Traseu! Bun. Au. Merg una. Că mi-a făcut nepalezul cu ochiul. Băi, mi-a făcut nepalezul cu ochiul, incredibil! Băi, ce făcut? Scoala, crezi că a căzut. Și eu a zis de 7 ori că mi-a făcut un nepalezul. Mă cac în el. Mai zic o dată. Nu, picioarele sus. Așa. Eu e lumină. Pa! Mi-a spart ochii. Feșul, bam. Dar nu se văd ziua. Băi, bă, dar ce am? Să uitați câți kilometri am în câteva zile. Bam. Trebuia să mergem pe stradă. Și-o țin cască de acum. Mă doare rău aici de cusobul ăsta. Bun. Au! Încă ca la tavă. Ce? Încă ca la tavă. Ce? Tu doar iei tava, că ți-l dau eu. Pe aici, waterproof camera. Nu, așa, nu. Taci. Hai la scări! Din nou! O, mede, fete. Făceam, de foame. Sper că nu se bagă nimeni. Sunt niște fete. Nu mi-a căzut lanțul, ceva foarte good. Oh, Hamza. Un băiat foarte good. Tu le-ai dat, băi? Scările, ce drept. Da? Te văd drept. Bine, aș urca, dar mă vede lumea. Vine lumea acolo, lumea aici, vezi?
Urcăm. Așa facem un piromic. Bă, ar merge. Hai de unde să Ce? Hai de unde. Aia zic. Am țipat azi. Deja mă doare gât. De ce ai țipat? Ce? De ce ai țipat? Da. Păi de ce? Am țipat ca să mă urc pe camere. Păi mai țipă, că încă nu te auzi. Nu mai. Îmi doare fruntea. Iar mi-a căzut lanț. Ba nu. Vezi ce bun? Mă mir! Bă, da ce? Bă, am transpirat. Bă, am transpirat rău sub GoPro-ul ăsta. Hai la jump-ul de la copac. Lăchit. Lăchit. La che. Încăcat. Nu e prietenul meu. Nu ești prietenul meu. Ba ești. Ai reușit să dai. Acum ai și la dropul ăla, că nu mai ești cu trota. Mai sper să nu mai fie mașina acolo, ca să nu rampa aia. Mamă, adevărat, bă, rampa. Dar nu mai dăm rampa, că și că s-a stricat. Trebuie să o refacem. Nu luăm o... Nu doar a fost făcut așa și te vadă. Da, știi că e și iarbă, trebuie să iei ceva să tai. Bine, iarbă două trecut, dar mă enervează că e iarbă oricum. Că nu văd bine rampa. Că de dat o dăm. Bine, o dau, nu știu dacă o dai. De când am căzut ultima oară la rampă, o dau de frică. Fraților, noroc că n-aveam GoPro atunci. Da. Vă pipi pe voi de râs. Bă, mașina nu mai e! Mașina nu mai e! Da, eu nu văd și mi-e frică. No, eu nu o dau în viața mea pe asta, uite-te un pic cum arată. No, dar uite-te cum arată. Era bine atunci, nu văd rampa eu. Trebuie o văd acolo. Nu, de frică, că eu o dau. Dar o dau de frică. O dai? Da. Da? Da, bă, stai, bă, să vedem dacă ține ușa. Ușa, bă. Nu o ține, nu o da. Nu ține, Robi. Bă! Stai că mi-a căzut aici. Mi-a căzut din mână. Și dacă ține, eu nu pot, că nu-mi iau viteză. De la iarbă. Și pe mine zic eu că nu mă ține dacă pic pe ea. Da, frumos. Ce? Să te filmezi? Dă telefonul! De la che să-l scot. Hai că o las aici așa-ți dau. Hai, dă-l! Pe mine nu mă ține, fraților. Vezi să nu se rupă ușa, ai grijă. Că știi cum ai căzut odată. Vezi de ce nu dau? Vezi de ce nu dau? S-a strâmbat toată ușa cu tine. Și mai ales cu troncalenul meu. Hai? Mai țin ceva? Ce? Nu! Aici n-ai voie să vezi. Am crezut că sticle aici. Da, bune. Păi mai mă duceam și le mai dădeam odată. Și bă, dar ce mi-am intrat continuu? Ia mai dă și bița ta. Ia la căzut. Hai să are, bă, bicicleta ta. Fraților, la vlogul ăsta, dacă facem 50 de vizualizări, Robi și-a revanșa pe mine. Adică.
Pentru ce ți-am făcut când ai fost sclavul meu. Da? O să revii cu sclavul meu? Da. Așa că vă rog să nu dați share, nimic. Nici like, vă rog eu frumos. Dați dislike, să nu apară asta deloc. Că nu vreau. Bine, pentru câte a făcut săracul, ar merita, dar tot nu merită. Mai merge frâna de pe spate? De ce? De ce? Ce-i făcut? Ce prost ești. A, stai că ai zis că mi-ai zis că ți-a făcut taică tu, nu știu ce. La fire. Tata, adică tata mi-a pus cablul de frână înapoi. Da? Ia-ți. Nu mai merge frâna de pe stânga, poate. Păi frâna de pe stânga niciodată nu mergea. E aia cu... Aia de pe spate, gen aia care apasă. Uite, tu ai frânele la mea. Ia pune frână să vedem. Aia de spate care apasă roata. Ce pula mea vrei? Aia de pe stânga nu se mai mișcă deloc. Voi încerca să schimb vitezele cu aia. Au, au! Hai să dăm drop-ul! Așa, am zis să-l dăm și nu mai am dat. Ba da, eu l-am dat. Ba nu l-am dat. Puța! Da, mi-o dai pe a mea să dau, că eu cu asta nu dau. Dă-l! Poți să-l dai. Poți mă, nu-l dai? De ce? Păi putea să-l dai pe partea aia. Frâna mătii. Ia o lipire corectă, fraților. Mi-ai făcut odată. Dar nu pe blog. Ia vedeți, lipire pe spate. Are, apropo, e full suspension bicicleta lui Robi. Mamă. Lasă că-l mai tot. Dar n-are frână pe spate. Trebuie să... Haide, că-i țin eu, îi fac eu frână pe spate. Dacă n-are, îi fac eu. Și acum? Da. Și la mea, și la mea. A mea are frână, nu de alta, pot mai bine. Mi-a rupt coaiele. Mi-ai dat cu roata în mine. Da, și mi-am dat cu ghidonul cu aia direct. Mai pe scurt, undeva. Nu zic unde, că undeva. Taș. Bă, nu mai pot să ridic nici asta, ești prost? Uite, așa o să fac eu, Willy. Da, De fix așa o să fac. Da, da. Fii bine. Am zis de clou. Ia vezi, Robi. Mamă. Mamă, ce grea e. Care te sună, băi? Zi, frate. Ce faci tu? Bine, apar. Tu? Ce? Pe platformă. Inima mea. Clou. Și cu oaspeții lui. La 9, că stau la concert, la teatru acolo pe platformă. Ia vedeți. Că pe la 7 ceva. Și pe Rămândouă la drog, dar așteptați un pic să vorbească balaurul ăsta. Ha, bă, balaure. știu. Balauru. Balaure te sparg. Dar care poți să vii și tu cu trotineta gen pe la 7 ceva la teatru acolo? Teatru, bă, nu teatru. Bine, hai, pa. Haide, bă. Mecanicule. Te pupoi, la. Coi. Am vrut să zic altceva. Așa. Te pupoi, la. Da, buric. Hai. Sub buric. Bă. Da, deci ești gay. Scrieți toți cuvântul zilei care este gay. Nu, glumesc. Bă, dă-te! Tu-ți pizda, măi. Nici nu am dat calul. Bă, uitați-vă prost, mă. Bă, când e un prost. Nu te mai băga în față, că tu nu ești să-l dai.
Îl dau iară că cineva s-a băgat în față, nu dau nume că se supără Roberto. Mamă! Ok, nu mai căzut lanțul, crazy. Fraților, revenind că acum cred că mergem să beau ceva să mănânc. Care zic ca sticle. Aveam 32 de lei. Așa că revenim. Când mai avem ce să facem așa. Bun, fraților, acum ne păreți și noi să mergem. Să-mi punem să... Bike-ul lui care are ghidonul invers, a făcut Klaus Tinker. Da, exact. Și eu care mi-am pus casca invers. Și ăsta gay-ul. Ce? Sorry for the sound. Nu merge. Cere pantalon de fată ăla, nimeni nu știe. Da, nu știu de ce. Wow, ce vârf. Hai să mergem. Astăzi este bar. Noi oricum stăm unde vrem. Ce? Noi oricum stăm unde vrem, că ne permitem. Astăzi vom sta la concert. Să-mi bag ce picior am tras. Nu te-am mai pus așa ca eu. Hai să mergem. Am făcut 160 de grade. Eu și mi-am dat seama, nu știu dacă e pornită camera. Da. Sperăm că e. E pornită? Arată la roșu. Da. Apare acolo cu secunde. Eu mă uit după secunde. Ah, hai. Dacă mă secunde e ok. O casca mai strânsă. Fraților, cea mai importantă chestie este să purtați casca și să cădeți în cap. Adică dacă aveți cască, să vă aruncați în cap. Mai pe scurt, da. Traseu, bă, n-ai auzit de trasee în viața ta? Vă spuneți că sunt de kilometri. A, era pornit. Bă, mi-arătați că aveam 0,02 la oră. Au! Nu, oi să moară, mă. Uite-ci! Mam! I want 33, no. 50 de kilometri, mă! Acum văd, bine. De-abia știu să fac și sus. Au! Mamă, dar mâna. Cred că mai e. Da, mai e. Ok, am dat eu ușor că cred că a fost de 7 ori până acum. Opa! Ai mers. Și o să ziceți cum se vede după... Bine, o să văd și la editat. Eu zic că se vede ca lumea. Da. Se vede ca lumea, da. Au! Ce vrei, mă? Iau groapa asta cu fără mâini, cad în cap. Nu aud. Vino să dăm dropul. Taci. Treci. Am zis că mi-a căzut lanțul. Ok, nu ne-ai zis nimic. Și pe care l-am dat? Pe la mare l-am dat. Dar ce nu ți-a căzut lanțul? Bobby are ceva special. Ceva special. Ți-a căzut lanțul.
Și era să cadă și bicicleta peste el. Iară. Dacă tot întâmplă. Iară. Era, pătălește-te. Iar. Mâna aici. Mamă, eu prind. Mă, ce? Te-am ajutat, vezi? Ce? Mi-a fugit rota. Mi-a fugit rota spre rota ta. Taci. Mente. Eu nu scuip. Așa riscările. Uite, am fost prost în spate și vrea să cad. Ia uite, nu iară pe mine. Mamă, ce urât arată casca fără aia din față. N-am fost. Hai, învață. Bă, ce-am? Și-arunc. La... Bine. Capac. Nu știu. Și-arunc. Vorbește, bă, română! Romanule! Ce mă... Foame, mă? Eu, e jandarmerie. Nu știu pe ea. E jandarmerie. Ne căcăm pe ea. Căcăm pe ea, de jandarmerie, opa, era să se cace. Ne căcăm pe ea. De jandarmerie. Ce bă! Foame! Taci! Bă, îi bag ăsta. Cu trotele electrice. Bă, nu știu, le plac la ăștia așa trotele electrice. Nu sunt stare deloc. Ia căzut lanțul. Ia căzut lui. Ți-a căzut? Da, ți-a căzut lanțul măcar? Ce? Nu, ce rău îmi pare. Bă, chiar i-a căzut lanțul. Bă. Eu am înțeles că nu i-a căzut. Cred că nu se mai continuă vlogul de azi. S-a cam dus pe... Ce? Încă nu s-a spart camera.
Mai scumpă e camera. Ba nu, mai scumpă e cauciucul. Dacă s-a spart măcar camera. Ta-ta-ra-ta-ta. Și cu aia, dacă n-a... Nu pot, mamă. Bă, puteam manual, dar un prost n-a vrut să mă iasă afară. Că putu și eu manualul să-l dau. Da. Prost până mi-a Robin n-a vrut să mă iasă. Că bag cu măsa, bag cu tasul, bag cu... Ce? Toate babele la vârf în pereche. Hai da, ia uite. Și aici. La vârf. Bârfim, bârfim. Deci noi nu atent. Că nu atent. Și pe ele. Nu ți-e foame? Cred că e un pic de foame. Ce femeie are? La o vârf. Se. Oh, nu știu. Mai nu știu copyright. De larg. Sper că nu s-a auzit pe camera. Era mai pe scurt de aia. Da. Vă ofre Dumnezeu. Prostie. Se uită toată lumea la mine. Ce-am dus cu Ica. Hai să-mi dau mai spatnici. Da, mai sunt. Bă, Rob! Ce? A. Hai, iară să-l dau. Crezi că l-am pierdut? Ma! Care de da l-am dat, da. Bă, Robi, de da l-am dat, dar lanțul nu cred că l-am mai dat. Nici eu sper. Bun! Stai și îți dai ceva. Stai în magazin. La 100 de kilometri sărbătorim. M-a pierdut. Ce fa, bă? Bă, dar lanțul ăla doar scade, mă. Nu mai știe altceva lanțul ăla decât să cadă, mă. Stai să treacă la dacă vreau să dau scările. A, s-a luat în brațe. Nu că este și o vrăbire. Da, da. Uite-i cu eu de s-a oprit. Nu pot să dau. Bun, și pot să urcam. Bă, da-te. Asta acum vine și altă unde. Ce zărăsă. Până dă scădere mai vine cineva.
Să știu că am picat direct în Willy. Bă, dar de câte ori îți mai cade lanțul ăla? Bă, de câte ori îți mai cade lanțul ăla? Băi, hai să le mai dăm o dată. Hai să le sărim iar. Stai, copii, și le sărim. Ce vrei? Ce vrei? Uite-te ce când ești, că dăm peste tine, nu de alta. Nu am putut să ridic de roată măcar. Păi, se mai bag o dată, stai că acum e altcineva. La mea. Nu știu cum. Bravo! Ți-a căzut lanțul? Oh, nu ți-a căzut lanțul? Wow! Nu i-a căzut lanțul. Nu ți-a căzut lanțul. Oh. Eu nu te cred că nu ți-a căzut ție lanțul. Nu ți-a căzut lanțul? Eu unde e un chituri. Pe acasă, cred. E, da. Îl pui pe ăsta, îl pui porcul ăla. Îl pui ca porc. Hai, venim. Îmi face cum vom sări și noi. Vreau să vă zic că închid. Ia, mai are curcodușul ăsta. Și acum ne urcă și noi să luăm niște curcodușe. Bine, eu mă urc, că asta n-are ce căuta. Că nu știe să se urce în copac. Doar e ultima maimuță de pe pământ. Hai să facem schema cloud. N-am chef să mă zgârâi. Dar cred că nu merge pe copacul ăsta schema cloud. Dar... Bă, da mă cac în el de ghiozdan. Dar n-am chef să fac schema Claus. Adică schema Claus vreau să fac, dar nu merge pe copacul ăsta schema Claus. Să o lași acolo, să nu te prind că faci ceva cu ea. Ioi, corcodlușe. Corcodlușe. Mănâncă fața. Bă, dar alunești pe copacul ăsta, ești prost? Noroc că stau. Dar nu pot să iau din ele, că-s departe. S-a dus planul nostru, Robi. Unde-s corcodușe? Acolo, dar cine dracu? Nu e să ajunge acolo. Da, cred că asta se rupe dacă mă duc mai încolo. Așa că nu încercăm. Au, mâna. Ce dracu faci, bă, că te văd. Bă, dar n-ajung la ele, coaie. Deci de aici n-ajung la niciuna. La absolut niciuna. Trebuie să iei de jos, Robi. Neapărat. Că nu cred că te duci tu până acolo, fără stiții. Până aici? Da. Că cred că pot să mă duc. Este. Dar n-ajungi nici de acolo, că nu e nicio curcădușă acolo. Trebuie să iei de jos neapărat, că nu-s curcădușești sus. Sus aici nu sunt. E ceva sub mine? Că mă arunc. Bă, sub mine, mă, prostul. Sigur? Bă, vreau
am zbutat capătul pe și am uitat că intru cu capul în copac. Nu știu dacă ajung și undeva. Bă, da. Dar să chemă orangutanul aici. Aia vreau și să o fac, dar mi-e greu să mă urc așa. Cu copacul ăsta. Mă țin de creanga asta și sar. Bă, încearcă să lași creanga asta jos. Robi, vină jos și atent. Stai așa pe creanga asta și mai faci așa. Sau fii atent, stai în picioare pe ea și mai te faci așa, gen. Știi? Să vină în jos. Ca să ajung la astea, că... Uite, nu ajung. Am ajuns la una. Mamă, tu vezi câtă corcodușa? Piciunele și mai mari. Și da, hai, lasă-te pe ea. Dar mergi mai în față, nu poți? Dar nu mai faci, tu doar trebuie să stai, să te faci un pic așa, să cad. Uite aici. Una am luat. Să mergem la astea care sunt aici. Am luat tokenanga din greșeală. Hai că am luat două, coboară, că n-ai cum. N-ai cum să le iei pe celelalte. Coboară, bă. Că am luat două. Nu-mi plac. Ție-ți plac? E deloc. Mie nu-mi plac. Trebuie să le dau ție pe alea două. Robi, pune și mie ghiozdan. Scuzați-mă că nu mai am vorbit cu voi, dar... Și uita că spărecă. Na, bele. Că nu mai e o copilă de la Ce? Știu. Că un prost nu mi-a zis, că eu eram părec atunci. Da, un prost pe nume Robi nu mi-a zis. Ce? Nu se vede numărătoarea. Ce? Nu se vede numărătoarea. De prost și nu se vede. A zis, mamă, ăsta e prost, nu eu mai arăt. Că el era părec. El era părec de mult. Bine. Oh, stai că încă spărec. Hai, nu știu unde merge, dar hai. Robi, hai la o liniuță. Hai la o liniuță. Știu că mă faci, gata, merge mai ca lumea. Ce? 3, 2, 1 și... Păi mă faci, că nu eram pe viteza mare. Dar eu te iau pe parcurs. Ia uite-te în spate, eu te iau pe parcurs. Vezi? Ia uite! Bă! Ala, că tragi! Fii atent, hai să facem de aici până la geamul de la copac. Da. Că-s curios dacă te iau pe parcurs. Stai să fac ceva, vină la cealaltă linie. Bun, se schimbe viteza. Haide. 3, 2. S-a pus și mireasa. Băi, ești mai în față, futu-ți rasa. 3, 2, 1, 2. Uite, vezi, eu plec prost ca în viteza mare. Da, stai să vezi cum te iau eu.
faci? Că am pierdut în curbă! Dar te luam dacă nu era curba. Cât de tare te dor picioarele de la 1 la 10? Cât de tare te dor picioarele de la 1 la 10? Cât? Nu te dor? Pe mine mă și dor o leacă mai mult. O leacă mai mult mă dor. Da, da. Ha, bă, Robi. Da. Sper că nu stau bine pe așa și nu pot să merg fără mâini. Știu că-s pe viteză mai mare. Că te luam pe parcurs. Lejer te luam. Și eu extrem de mult am pierdut. Eu de-aia m-am oprit intenționat, că eu aveam frâne, eu puteam, gen, eu nu ziceam dacă vreau, știi? Că eu aveam frâne, opream în 2 secunde, gen. Hai la un drift. La un drift, dar tu n-ai drift. Tu n-ai să faci drift, de las. Nici eu nu pot cu asta. Cu frânele mele nu pot. Ți-am zis. Trebuie să fiu pe un nisip, pe ceva. Cum eram acolo la început de vlog. Na, velea. Ce obosibil. Hai la drop. Las. Mamă! Hai să revenim, mai avem ce să facem. Bă, fraților, acum vom da drop-ul pentru ultima oră, că mi se termină bateria. Și na. Haide! De final așa. Stai, îl dăm iară, că nu mi-am luat viteză, adică tu dă-l dacă vrei. Hai să ne luăm de petrecere. Să mai pun niște secvențe de la teatru, ce se întâmplă. N-am mai reușit. Bun, fraților, acesta a fost și vlogul. Să vă zic. Mulțumesc de vizionare, like, share, subscribe. Să nu facem 150 de vizualizări. 50, vreau să mă scuzați ca să nu fiu sclavul lui. Bun, vă pup.